Gigi și astăzi vom începe un nou episod de Minecraft la SG Survival Games. După cum vedeți, nu am postat de mult pe canal, iar acum am decis să filmez o serie de Minecraft Survival Games, pentru că de ce nu? Și astăzi vom începe pe serverul mcxportal.com. Să vedem la ce arenă să intrăm. Ok, intrăm la arena 5. Scuze că am intrat singur. Ok, să spunem, anunțăm băieții. Voi filma și CSGO astăzi. Bun. Vom juca vreo 3 meciuri, nu știu, că sunt scurte. Uitați, nici nu intră toți playerii. Sunt vreo 4-5. Ok, deci 3-4 meciuri, cam așa am zis. Ok. Sperăm că vom prinde ceva bun de la spawn. Oh my god, nu trebuia să intru pe serverul ăsta. Oh my fucking god. Oh my god. Ia uite ce am aici. Mai-am și 2 diamante, dacă găsesc un băț și bine. Nu mă bag așa acum, pentru că s-ar putea să ne vadă cineva să ne omoare. Am cu ce spre de aer, în serios. Cască, să probabil full. Să sperăm că vom găsi ceva pe aici, pe serverul ăsta. Bine, eu să-mi cumpăr și cont de Mineplex ca să putem juca normal, nu mai intru pe servere de astea în viața mea. Uitați ce găsim pe servere de astea. 10 diamante la spawn. Timpul nether chest. Ia uite, full diamond, ce dracu! Deci mă jur că mă fac full diamond. Nu vine să cred, băi. S-a stricat mult serverul ăsta, că era foarte frumos. Știu că e bine, nu găseai așa mare rută. Nu știu de când s-a stricat. Pentru că înainte jucam pe el și era foarte populat. Dar în fine, și acum e populat, da? Nici chiar așa cum era înainte. Știți, și asta nu mai... L-a stricat mult chestia asta cu... A băgat foarte multe chesturi și diamante la spawn și toate chestiile. O băț de diamond, gata, bine. Ce trebuie? Da, oameni buni, și dacă vreți să continuăm seria, lăsați un like, un share, dacă vreți să vadă și prietenii voștri. Și cum dacă vreți să-mi transmiteți ceva. Ok? Bine, gata. Parcă aici am văzut un crafting table. Ok. Bun. Dacă nu urmărește cineva. Nu urmărește, avem busol. Hai după ei. După Ender ăsta care vrea să facă timp cu mine. Ia vină, că mai vrei timp?
Se pare că bănuiesc că e la spawn. Sau ceva genul distanță 65. What? Nu se generează mapă. Mapă, ce ai fi te-ai arnați? Oare m-a fi văzut? Nu cred. Știu că nu m-a văzut nici acum. Le iau pe la spate. Mersi, n-aveam buți. Arcul pe 2. Hai să începem să vânăm. Mamă, la ce distanță este? Unde te-ai dus, frate? Stai, nu știu ce este aici. Oh my god, am frame drop-uri. Probabil că nu se generează mapa și de-aia stai un pic cu loc. My god. Hai, generează. Ce vede, deci, perfect. Hai eu. Sper să n-am... Lută-l mai aici pe ăsta. Ia, hai să ne batem noi un pic. E că-l bat, cred, ha? L-am bătut. Power 2, Power 1. Oh my god! Oh my fucking god! Să facem noi aici ceva frumos. Ce căcat vreau să fac? Ce vrei tu să faci, mă? Asta încearcă să spună foc, da? Nu iese. Băi, dar mă enervez, păi nu. Nu-i dorel, mă. Marș. Bun, de aici primul episod câștigat. Full diamond, adică nu full diamond. Un pic așa. Dar ce lag am avut, mâncați așa. Am părăsit jocul. Opa! Arena 7 disable se deschide când face live de link. Oh, like a swaggy time. Nu știu de ce am spus asta. Nici nu pot. Deci degeaba îți dau bani ăștia. Uitați aici, unde vă arăt eu. Pentru că degeaba nu poți să-i folosești cu nimic. N-ai niciun shop aici. Nu cred. Nu. Ok. Vom face încă vreo 2 videoclipuri. Stați un pic să văd cât am filmat. Ok, 8 minute. Undeva la 10-15 minute, cam așa. Ori filmez 2 meciuri, cam așa, 2 meciuri le filmez. Atât. Pentru că nu mai intră. Sunt 3 playeri. Oh my god. Deci de-abia aștept să-mi iau contul premium de Mineplex. Nu mai suport. Ce dracu să fac cu ăștia, mâncă? Nu vor să intre.
Uite că s-au băgat 4. Hai. Oh my god. Ce urât vorbesc ăștia. Nebuni ăștia. Să mor tu că ai ieșit încă unul. Nu mai zic. Hai la Renault 4. Arena 4. All. Și trebuie să mai filmăm și CSGO. CSGO. Deci tot astea trebuie să mai filmez un pic. Și să înceapă. Hai că intră mai mulți. Deci după meciul ăsta vom închide. Bun, deci vedem dacă vine ceva de la spawn. Pantalon de gold. O capa, no problem. Nu mai fi cineva, nu cred. Dar n-am nicio armă, frate. Da, mă, cu saxăcesi. Uite câte chesturi aici. Bănesc că... nu e cum, nu scoate. O sabie ceva de aici. Lemn. Pac. N-am ce split. Bun. E fan. Bun, poțiuni. Nu știu ce naiba faci cu emeraldul ăsta. Adică nu știu dacă îl găsiți degeaba. Probabil dacă l-a pus trebuie să faci ceva cu el. Nu? Logic. Doamne, Dumnezeu știe. 4 diamante. Spune noi aici, asta. Se pare să vedem pe cineva acolo. 4 aici. Uși, multe. Am niște carne. Carne e bună. Oh, bine că i-a dat mult lui Drăcușor. Eu nu prea am armură. Pantaloni am. Încă unul cu parul, le iau ca spuneam. Oh, hai că știu aici ruta. Și mai chiar.
Alo, mă? Alo. Și aș vrea un crafting table. Și nu mai știu unde e mapa asta. What? De ce focul luat eu? Urcă-mă. Deci urcăm în mina. Aici. Sper că n-a luat nimeni chestul. Bun. Asta. Ok, mai era un chest pe aici. Aici ăsta, e luat. Și încă unul pe aici. Sabie de iron și pe 5 diamante. Doamne. Deci nu îmi vine să cred. S-a stricat rău serverul ăsta. 9 diamante. Dacă mai găsesc unul, îmi fac split și salut. Ce mai trebuie sabie? Iată. Am. Ce mai e pe aici? Ia să mă dau corabia. Haideți, mă, mai suntem 6? What? Câți mai suntem? Mă, trebuie să mă dau la vânat de acum, gata. Vânătorul de capete. GG cât. My god, cum pot să spun asta? Serios? Chiar că mă văzem crafting table? Nemână. Bun. Înseamnă că mai este cel mai bun. Pac, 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 pac. Pac, pac, pac. Serios? Du-te, trec, măi, dureri. A, uite, ieșim pe aici. Și acum... Și cam atât. Uite skin drăguț am. Pom. Și nu mai am busola. Ce să mă fac direct la parcurul ăla? Cred că mă fac, că îmi place. Bun. Să începem.
Da, nu începe de aici. What? Nu, lasă-mă. Dar nu era parcurul ăsta, what the fuck? Lag. Dar nu mai am busolă și nu mai știu unde Dumnezeu sunt ăștia. Stau până la Paște cu ei. Poate vezi acum vin 2 teamuri și mă bat de fac pișulică. Doamne, cum dracu am pus să spun asta? Nici nu știu. Hai să mă duc încolo. Păi frate, de ce nu mai găsesc niciun play? Oh, ce-am dat eu? Mamă! Oh my gosh! Doar ce vorbeam de 2 teamări. Du-te, bă! Își dau boost-ul unul la altul. Bă, ce m-a speriat! Ia de ce vă muncesc eu pe voi acum. Fugi, a? Fugi, a? Mai dai, mă, mine? Na. Tu ce m-ai speriat pe dracu? A sărit mai din piept. Am bătut numai din săgeți, ce dracu. La proporțiuni. Uite, eu. Opa! Încă 2 teamări? Bă, mă piși pe voi. Opa! What? Heck? Sau nu am văzut bine? Ce vrei, mă, și tu? Popa amândoi, mă, dă-vă dracu de slăbani. Prafii, dracu. Poate zic ăștia că am hack, se și vede pe filmare că n-am. Bun, toată lumea, cam atât cu acest episod de Minecraft. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, uite, a rămas deja la mine, un subscribe dacă mă susțineți și un share dacă vreți să vadă și prietenii voștri. Bun, pa, pa!